Bună tuturor și bine ați revenit la podcastul Elevate Her. Astăzi îl am alături pe Cristian Stan, care este fondatorul comunității Ești Mai Mult. Bine ai venit, Cristian! Bine te-am găsit și îți mulțumesc mult pentru invitație. Cu drag, mă bucur foarte mult că ai venit și vreau să începem prin a povesti cumva puțin despre cum ai început tu comunitatea aceasta și unde ai ajuns până în prezent. Ok. Nu știu dacă în mare parte cam așa se formează comunitățile, însă în momentul în care am început comunitatea nu știam că o să formez o comunitate. Însă, ca orice comunitate, cred că ce am avut în minte a fost o idee, un scop, un cel, o viziune pe care voiam să o iau din capul meu, să o duc în viața de zi cu zi și cumva oamenii care au empatizat cu ideile respective s-au strâns în jurul ideilor pe care eu le dădeam mai departe. În momentul în care am început asta, pur și simplu am ales să vorbesc despre anumite trăiri, aș vrea să le zic chiar frici, pe care le aveam în momentul ăla, pe care le aveam în legătură cu mine și pe care am simțit că pot să le eliberez cel puțin, nu neapărat să le rezolv, cât să le eliberez doar în momentul în care vorbesc deschis despre ele, ca să simt că pot să mi le asum. Și cred că oamenii au simțit că sunt niște idei cu care pot să empatizeze, poate niște frici pe care le aveau și ei și au venit ușor, s-au strâns în jurul comunității. Și despre ce frici mai exact ai vorbit cel puțin la început și cu care te-ai confruntat, dar înțeleg că ai și trecut peste ele. Cam asta cred că e procesul de evoluție prin care trebuie să treacă eroul principal de obicei prin orice poveste. Zic chestia asta pentru că cu toții suntem eroi principali în propria noastră poveste și în momentul în care realizezi care sunt fricile tale, dacă vrei cu adevărat să faci ceva cu ele, este să ți le identifici, să ți le accepti, să le îmbrățișezi până la urmă și să treci peste ele, pentru că ele te formează. În momentul în care am început să fac asta, momentul T0, care a fost primul moment în care am realizat că aveam fricile respective, care a fost un moment destul de dur, înfricoșător pentru mine. Da. Cum așa? Știi care e treaba? Când nu ești conștient de fricile pe care le ai sau de neajunsurile pe care le ai sau de defecte pe care le ai, n-are de ce să-ți fie frica. Exact. Pentru că ai o încredere care cumva, cu toate că nu se justifică, adică nu știi, dacă te-ar întreba cineva de ce ai încredere în tine, zici, nu știu, doar simt că am încredere în mine. Cu toate că aveam chestia asta la un moment dat, aveam super mare încredere în mine în ce puteam să fac, nu mi-era frică de nimic, nu știam de ce am încredere în mine. Și în momentul în care am realizat că eu nu am o bază solidă pe care să mă bazez și în primul moment în care am fost druncinat și zguduit cu adevărat și am rămas eu singur și doar cu conștientizarea faptului că nu aveam o bază pe care să stau, momentul ăla se face frică. Pentru că te gândești, ok, poate am fost inconștient până acum și n-am știut ce să fac cu mine și n-am știut dacă am vreun plan, n-am știut dacă am vreun motiv sau nu să am încredere în mine. Până acum n-am știut chestiile astea, dar de acum încolo ce să fac? Pentru că acum știu care sunt fricile mele, acum știu faptul că nu mă cunosc cu adevărat, acum știu faptul că nu am încredere în mine cu adevărat, pentru că n-am de ce să am încredere în mine și acum știu că nu știu atâtea căcaturi despre mine. Și în momentul ăla te sperii puțin. Și toate astea s-au revărsat cumva asupra ta după ce eveniment? Adică care a fost momentul ăla de cotitură în care te-ai aflat în momentul ăla super înfricoșător? Cred că foarte mulți dintre noi întâmpinăm asta mai devreme sau mai târziu. A fost vorba de o relație, de prima mea relație serioasă, aș putea să spun, în care m-am aflat la facultate, pentru că cât am fost în timpul liceului, nu știu, ori era vorba doar de perioada liceului și nu stăteam să pun suflet în nimeni și nimic, ori pur și simplu n-am ales să fac asta de-a lungul timpului. Dar a fost prima relație serioasă pe care o am avut-o când m-am mutat aici la București, pentru că sunt din Pitești de fel. La sfârșitul relației respective a fost genul ăla de moment în care te adaptasei atât de mult la ideea că mai există o persoană în viața ta cu care
împărtășești mare parte din rutina ta de zi cu zi și poate sunt lucruri micuțe și nu le conștientizăm în momentul în care se întâmplă. E vorba de mesajul de dimineață, e vorba de întâlnirea de la cafea de la ora 9, e vorba de mersul nu știu unde. Știi, chestii care cumva îți umplu ziua fără să-ți dai seama și ajung să facă mai devreme sau mai târziu parte din rutina ta de zi cu zi. Și în momentul în care toate chestiile astea se duc, cumva rămâne foarte mult timp doar pentru tine. Rămâi singur, practic. Ce fac acum? Rămâi singur și te gândești, ok, eu am perioadele astea în timpul zilei în care teoretic le aveam umplute, cu ce pot să le umplu? Și în momentul în care zici cu ce pot să le umplu, te gândești pe ce mi-ar plăcea să fac. Când te gândești ce mi-ar plăcea să fac, păi stai așa că nu știu ce îmi place să fac. Știi? Și de aici vin foarte multe frici, pentru că încep să spui întrebări. Pentru prima dată mintea ta funcționează, încep să se pună în rotițele în mișcare și îți dai seama că există anumite lucruri pe care tu nu le știi despre tine. Și te sperii, inevitabil. Deci îmi place foarte mult cumva povestea ta de început, pentru că tu ce ai făcut practic e să transformi o situație negativă, adică o relație care s-a terminat, într-un atu al tău și ai mai construit și o super comunitate în jurul acestei povești. Și asta mi se pare absolut minunat. Și care trebuie fix asta e ideea pe care vreau să o transmit mai departe și să o transmită fiecare om din comunitate, pentru că cu toate că eu am început comunitatea asta, sunt absolut sigur că la fel de bine poate să o continue altcineva. Adică dacă vine altcineva cu o altă energie, adică sunt mai mult decât încântat să-l iau alături de mine, să-i dau o voce și să las și pe el să vorbească despre ce a trăit. Pentru că mi se pare inevitabil ca fiecare dintre noi să nu trecem la un moment dat prin genul ăsta de momente. Și în loc să cazi, exact cum am făcut și eu în primele 4-5 luni, în loc să cazi, să te pierzi, să nu știi ce e cu tine, să plângi, să ai impresia că nu mai există cumva nicio cale de scăpare. Cu toate că acum că te gândești sau dacă îți povestește cineva, zici, bă, ce naiba, era o relație, lasă că trece. Știi, când trăiești tu poveștile astea nu mai e la fel. Pui altfel suflet, e altă poveste. În loc să cădem în găurile astea ale neîncrederii, prefer să împărtășesc din povestea mea, sperând că asta cel puțin o să-ți ofere ție o perspectivă pe care și tu să o folosești mai departe. Asta e tot secretul în a crea o comunitate, aș putea să zic. Să împărtășești din lucrurile și din experiențele care te-au format pe tine, să le dai oamenilor din jurul tău, pentru că ei din acest motiv se află acolo. Ei se află acolo pentru că ei înțeleg că tu ești cumva la câțiva pași înaintea lor, pe drumul pe care și ei vor să-l urmeze și simt că tu poți să le dai acei 2-3 pași în plus pe care ei trebuie să-i urmeze ca să ajungă și ei unde ești tu. Pentru că nu sunt cu nimic mai bun, mai deștept, chiar îmi place să zic că sunt un om prost dacă e să mă întrebe cineva pe stradă. Nu spun nimic mai bun decât nimeni. Pur și simplu am ales o altă perspectivă asupra situației în care mă aflam. Și asta a făcut toată diferența. Am privit lucrurile altfel. Asta și faptul că ai avut curaj să împărtășești în online. Pentru că foarte multă lume trece prin depresii sau despărțiri sau așa, dar ori aleg să se plafoneze, ori păstrează pentru ei. Cumva și în cazul meu, Elevate a pornit tot din o dorință din asta de vindecare proprie și ulterior când am văzut că m-am vindecat și sunt pe drumul de dezvoltare, am început să împărtășesc lucrurile astea pe zona de anxietăți, depresii, momente mai jos din viața noastră, cum să le trecem și cred că pentru ascultători e fain să audă cumva că toate lucrurile mișto, care acum sunt de succes, până la urmă pornesc dintr-un eșec, să zic așa. Sau... Uite, fix asta e partea cea mai mișto și mi-ar plăcea mult să înțeleagă oamenii, nu neapărat de pe Instagram, că pe Instagram mi-am format o comunitate foarte mișto, dar pentru că încerc să mă extind acum pe TikTok. Super! E puțin mai dificil că primești foarte mult hate. Și unul dintre comentariile cele mai frecvente este apar speakerii motivaționali ca ciupercile după ploaie. Și îmi place foarte mult treaba asta, e una dintre cele mele preferate când au treaba asta, pentru că oamenii nu înțeleg că în momentul în care găsești o chestie atât de mișto, care te face pe tine să te simți atât de bine în pielea ta,
pur și simplu nu poți să te abții să nu o dai și oamenilor din jurul tău. Adică e ca un fel de vitamină pe care tu o găsești și bă frate, ia-o și tu, că uite ce bună e. Da. Așa și tu cu Elevate Hair. Ai găsit niște perspective care te-au ajutat pe tine super mult, poate niște predici, poate niște idei, poate orice. Ai găsit ceva care pe tine te-a ajutat super mult și vrei să o oferi mai departe. Nu pentru că vrei să fii speaker motivațional, să te uiți pe scene, nu. Exact. Pentru că pur și simplu simți să dai mai departe comunității din care tu faci parte, ca să fim cu toții bine. Da. Și asta mi se pare cea mai tare parte. Bă, frate, am găsit chestia asta, nu știu, mă, să-ți dau și ție. Uite, mi-am făcut un cont de Instagram, ți-am dat-o și ție, s-au strâns oamenii în jurul nostru și ajungi să ai succes. Cel puțin, ideea noastră de succes, că pentru mine, cam asta înseamnă să ai succes, să fii o voce. Ajungi să ai succes tocmai pentru că ai decis să oferi, fără să încerci să primești nimic înapoi. Exact. Că nimeni nu ajunge o persoană de succes dorind să facă bani din chestia asta. Mie și tu sunt sigur că who gives a fuck? Vrei pur și simplu să oferi chestia asta. Practic, ideea, adică s-a conturat mai mult când a începuse carantina chiar și vorbeam cu prietene de ale mele care se confruntau cu anxietate, dar care nu știau de fapt ce înseamnă. Adică ziceam, mamă, nu mai pot să respir sau mă simt prost, plâng din orice, știi? Și cumva am recunoscut comportamentul ăsta pe care l-aveam și eu anul trecut după ce trecusem de relația respectivă. Eram într-un moment foarte rău și este puțin că pot să-i ajut, știi? Și efectiv 3 luni de zile în continuu puneam o singură întrebare: How can I help people? How can I help people? Și din chestia asta au venit automat evenimente, podcasturi, content mișto, știi? Dar în ideea în care, știi, vrei să ajuți de fapt și de aici pornește totul, nu că vrei să faci bani. Exact. Mie îmi plăcea, uite, Tony Robbins vorbea de o chestie foarte mișto fix pe ideea asta, că în momentul în care te concentrezi asupra unui lucru, și pot să dau un exemplu acum, dacă tu vrei mâine să-ți cumperi o mașină, să zicem, nu știu, un Mustang albastru, și zici, bă, vreau neapărat să-mi cumpăr Mustangul ăsta și te duci să-l vezi în reprezentanță, ce mașină crezi că o să vezi tu în următoarele 7 zile mereu pe stradă? Mustang albastru. El a fost mereu acolo, numai că cumva tu te concentrezi acum asupra lui. Când te-ai gândit how can I help people, cum pot să ajut lumea, sunt sigur că ți-au venit o grămadă de idei în jurul tău care mereu au fost acolo, doar de data asta tu le-ai văzut mult mai ușor pentru că te-ai concentrat asupra scopului final. Exact. Cum să-i ajuți pe oamenii respectivi. Și uite, să ajungi la treaba asta cu podcastul. Poate data viitoare o să încep să filmezi niște lucruri sau se dezvoltă foarte mișto lucrurile astea în momentul în care vrei pur și simplu să faci ceva. Da, și pentru ascultători mi-ar plăcea să rămână cumva cu ideea că atunci când vrei să începi un proiect sau un business sau o comunitate sau orice în online sau oricum pentru viața lor, atâta timp cât au în cap întrebarea cum pot să-i ajut pe ceilalți și cum pot să-i servesc mai bine pe oamenii din jurul meu, automat o să le vină idei foarte bune, cum s-a întâmplat și în cazul meu și în cazul tău. Și asta poate o să dea nașterea din ce în ce mai multe proiecte frumoase în România. Doamne ajută! Uite, presupun că te întreabă și pe tine lumea. Cum începi în activitatea asta sau cum te ții după ea? Să zicem că e ușor să începi, o lună, 2, dar cum te ții de ea? Exact. Răspunsul mi se pare extrem de simplu. Oricum ai Instagram, oricum ai stat pe Instagram și gen te-ai uitat ce fac toți prietenii tăi, te-ai uitat la story și ai dat like-uri. Da. În loc să faci chestia asta, mai bine încearcă să construiești ceva cu timpul pe care oricum îl alocai. Tu ești tot pe Instagram, adică tot același context, numai că în loc să îți consumi timpul, îți investești timpul. Exact. Și după aia se crește și așa se... Dar pe lângă haterii pe care i-ai pe TikTok în momentul ăsta... Cred că trebuie să port o discuție cu ei ca undeva la 13 ani crezi și vorbesc cam urât. Ce alte provocări ai mai avut la început? Pentru că, ok, e frumos să începi proiecte și e fain să vezi acolo un număr de oameni care te urmăresc, dar începutul este foarte greu, adică trebuie să fim pe față. Într-adevăr, începutul e greu pentru că n-ai încredere să începi chestia asta. Nu te gândești de ce eu din toți oamenii aș face chestia asta, sunt sigur că alții sunt mult mai pregătiți decât mine, sunt sigur că alții pot să facă asta mult mai bine decât mine, au echipament mai bun, nu te duci până la echipament. Te gândești pur și simplu că n-ai încredere în tine să începi chestia asta. Și e un gând super real, numai că am învățat pe parcursul ultimilor 3 ani cât am făcut chestia asta că nu trebuie să fii super bun ca să începi, dar trebuie să începi ca să ajungi super bun. Provocarea asta a fost de scurtă durată, adică undeva doar la început. Cea mai mare provocare pe care am avut-o a fost în asumarea 100% a cine eram
și a ideilor pe care voiam să le transmit. Pentru că dacă până la 21 de ani eram un creștin care ieșea pe centru vechi, mergea la toate barurile în continuu, la loft, la toate nebunile, la party-uri, la nu știu ce, de la 21 de ani mi-am asumat un alt caracter. Pentru că sunt sigur că toată viața cumva jucăm mereu într-un caracter sau în altul. Și asta a fost cea mai dificilă parte din tot procesul ăsta, să-mi asum faptul că nu neapărat că eram eu altcineva și vezi, Doamne, m-am prefăcut toată viața. Nu era așa. Să-mi asum faptul că îmi doresc să devin altcineva. Că în momentul în care încep toată acțiunea asta, îmi asum și faptul că încep o transformare a mea prin ideile pe care le dădeam mai departe. Pentru că erau niște idei îndrăznețe, mărețe, cele pe care le dădeam mai departe. Fii loial, fii loial ție în primul rând, respectă-te pe tine, iubește-te pe tine, ai încredere în tine, nu-ți fie frică de viitor. Da. Lucruri pe care eu nu le simțeam deloc în interiorul meu în momentul ăla. Mi era frică de viitor, mi era frică de ce se va întâmpla, mi era frică că nu o să reușesc, că nu aveam încredere în mine, nu mă respectam destul de mult pe mine încât să fac ceea ce era nevoie să fac ca să-mi arăt că mă respect pe mine. Adică erau niște idei mărețe, niște idealuri pe care eu le aveam și spre care eu tindeam, pe care gura mea și degetele mele le scoteau pe internet, pentru că și scriam și vorbeam despre lucrurile astea. La început am scris, de fapt, și după aia am vorbit. Și anumite persoane din viața mea, fie că erau cele din copilărie cu care am crescut la Pitești, fie că erau cele pe care le-am întâlnit la București, ambele categorii și ambele grupuri de oameni au cunoscut un creștin care nu era acel creștin care își dorea să fie în ceea ce scria. Ok. Și în momentul în care scoteam un material scris și video, și la video era cea mai mare problemă, îmi era cumva, aveam o jenă în mine, parcă, pentru că mă simțeam ca fiind un ipocrit. Okay. Cine sunt eu ca să vorbesc de lucrurile astea pe care nici măcar nu le fac eu în viața mea de zi cu zi? Și asta a fost cea mai mare provocare. Pentru că în momentul în care mi-am asumat 100% că astea sunt calitățile pe care mi-ar plăcea să le am, idealurile pe care mi-ar plăcea, ideile pe care vreau să le am, valorile pe care vreau să le reprezint, în momentul în care mi-am asumat asta 100%, nu le aveam. Însă atunci a început oficial procesul meu de schimbare. Până în momentul ăsta acum, când am ajuns să am majoritatea calităților, valorilor, ideilor despre care vorbesc, au ajuns să facă parte de mine, au ajuns să finalizeze acel creștin pe care eu mi-l doream și îmi pare rău că vorbesc de mine la persoana a treia. Poate să fie vorba de oricine. Nu trebuie să-ți pare rău, e așa de artistic vorbind. E liric. Ce am Cristian să spun? În momentul în care mi-am asumat lucrurile astea, mi-am asumat și faptul că lumea o să mă privească cu scepticism și că o să par eu un ipocrit în fața oamenilor. Mi-era frică de ce o să zică lumea, știi? Asta e. Dar puteam să zic, mi-era frică de ce o să zică lumea. Dar am vrut să duc genul asta la un alt nivel ca să înțeleagă lumea ce era de fapt în sufletul meu. Și de ce nu mi-era frică că ce o să zică ăia că o fac eu chestia asta și eu țin la asta și asta am fost eu mereu, dar domnule, nu v-am lăsat pe voi să vedeți cum era frică. Nu, era fix invers. Eu nu sunt ăsta despre care vorbesc, eu nu sunt personajul ăsta, eu nu sunt eroul vostru care poate să vă salveze. Eu sunt în momentul ăsta propriul meu salvator, sunt omul de care eu vreau să fiu salvat în cele din urmă. Mă priveam pe mine în viitor, îmi imaginam cum aș vrea să fiu, povesteam despre mine acolo, de fapt nu despre mine, pur și simplu încercam să împrumut ideile pe care le-aș fi avut în viitor dacă eram eu acea persoană, să le aduc în prezent, să le folosesc ca și cum ar fi ale mele acum. Da. Nu știu dacă face sens. Da, face sens și mi se pare absolut incredibilă dorința ta arzătoare de a te schimba, adică simt lucrul ăsta acum, faptul că tu pur și simplu voiai să devii acel creștin pe care ți-l imaginai, făceai tot posibilul ca să ajungi acolo și asta mi se pare extraordinar de frumos și de admirat, pentru că sunt foarte mulți oameni care chiar au ajuns undeva și încă nu se simt de ajuns de bun cât să împărtășească, dar tu erai fix la începutul drumului și ai făcut un bine că ai împărtășit cu comunitatea ce treceai. Uite, atunci nu exista o comunitate, eram eu
Cristian care pur și simplu punea texte pe Instagram. Și un lucru pe care aș vrea să lămuresc ca să înțeleagă lumea, că n-a fost vorba de niciun curaj la început. A fost, cred, pur și simplu un instinct de supraviețuire. Pentru că eu, dacă continuam să fiu eu cel care eram atunci, cu același comportament, am realizat că n-aș fi ajuns niciodată unde îmi doream. Ideile mele erau mărețe, adică mă vedeam super sus, aveam niște super pretenții de la mine. Însă pretențiile pe care le aveam nu se pupau deloc cu rutina mea de zi cu zi, cu ceea ce făceam de fapt. Și dacă doar bălmăjeam despre cine sunt și ce vreau să fac și ce pot, dar acțiunile mele erau zero barat, ba chiar invers, aș fi rămas doar cu atât, cu ce vorbeam. Da. Și a fost un instinct de supraviețuire pentru că mi-am dat seama că, bă, tată, altă șansă n-ai. Adică ori get the fuck out of this comfort zone, ori rămâi aici și gen, ești un nimeni. Dar ce te-a făcut să vrei atât de tare să te schimbi? După relația aceea de care îți povesteam, mi-am dat seama că felul în care eu luam deciziile nu mă servea. Absolut deloc. Adică orice decizie pe care o luam era bazată pe plăcerile de scurtă durată, pe ceea ce vreau să se întâmple acum, pe cum vreau să mă distrez acum. Și cu toate că toată lumea zice, da, gen, trăiește-ți prezentul, ai doar o viață. Da, trăiește-ți prezentul. Dar dacă prezentul tău transformă din tine sau te transformă pe tine într-un om care nu-ți dorești să fii și peste 5 sau 10 ani, atunci folosește-te de prezentul tău, într-adevăr, acționează în prezent, dar acționează în așa fel încât să te transformi în omul care îți dorești să fie peste 10 ani. Mereu m-am gândit la ideea asta și e o idee furată de pe YouTube, nu sunt atât de deștept încă să o folosesc să-mi o asum într-un fel sau altul. Îmi place că ești foarte sincer. Asta e cheia. Asta e cheia, auziți. Mereu să te gândești că modelul tău în viață ești tu peste 5 ani. Da. Și peste 5 ani să te întrebi, am ajuns unde sunt? Nu, sunt tot eu peste 5 ani și tot așa, peste 5 ani, peste 5 ani. Da. Nu neapărat ca să nu te bucuri de prezent, dar ca să-ți dai seama că potențialul tău e nelimitat. Tu chiar poți să faci tot ce îți dorești în lumea asta, dar e vorba de o muncă pe care trebuie să o presezi și o zilnic. direcție, pentru că sunt foarte multe persoane care își duc viața fără o direcție, doar ghidați de ceilalți, care așteaptă să li se dea, care nu își definesc un scop. Și după ajung pe la 40-50 de ani, stai puțin că eu toată viața doar am muncit pentru bani și eu nu sunt mulțumit cu mine. Și uite, toată lumea se dă vina pe chestia asta. Nu știu care e scopul meu în viață, nu știu care e direcția mea în viață. Păi, dar nici nu o să o afli vreodată dacă rămâi pe loc și nu încerci să faci, nu încerci să faci ceva în privința asta. Nu știu ce place să fac, nu știu ce hobby-uri am. Pe nici nu știi care e mâncarea ta preferată până să încerci mai multe mâncăruri ca să vezi care îți place cel mai mult. Exact. Shit, fă chestii. O să ajungi în cele din urmă, dar începi să faci. Da, pentru că până la urmă așa a fost și în cazul tău și în cazul meu. Adică am încercat mai multe lucruri, am dat cu capul, ne-a ieșit, nu ne-a ieșit, dar ulterior ne-am simțit cel mai bine în online, împărtășind din experiența pe care am avut-o. Da, hai să spune-le oamenilor și unde ne-am întâlnit până la urmă. Da, chiar așa. Noi, eu și Cristian ne-am întâlnit acum 2 ani. 2 ani, nu? 2 ani, cred. La Brand Minds, eram amândoi voluntari e cea mai mare conferință de antreprenoriat. De Europa de Est. Europa de Est, da. Știu că atunci venise Daniel Goleman și cine mai venise? Seth Godin. Da, eram acolo, abia așteptam Sofia robotul. Da, și Sofia, da. Și știu că așteptam conferința aia extraordinar de mult. Și practic și ăsta a fost un context de antreprenoriat în care noi ne-am întâlnit și am rămas. Tocmai că făceam tot ce ținea de noi, poate eram copii și n-aveam bani să ne cumpărăm biletele, dar pentru că știam că vrem să facem o chestie, bă, tată, ne-am băgat voluntari și am zis fac ceva acolo, că sigur se leagă. Și uite, în primul rând s-a legat chestia asta, care e super mișto, în al doilea rând ai rămas cu niște experiențe. Ai văzut cum se face un eveniment de genul ăsta, adică sunt lucruri care îți rămân întipărite în minte și lucruri care înfloresc fără să-ți dai seama într-un fel sau altul, doar pentru că tu ai plantat la un moment dat o mică sămânță. Te-ai dus și te-ai băgat voluntar. Ai văzut un eveniment unde se plăteau 400 de euro pe bilet, gratis, doar pentru că ai fost voluntar și în al doilea rând ți-ai făcut niște relații care sigur te ajută pe viitor. Da, chiar am și împrietenit cu unul dintre speakeri și am făcut și poză cu Daniel Goleman. A rămas așa în capul meu momentul ăla critic de la Brand Minds. Da. Am vorbit foarte mult despre noi și cum am ajuns aici și aș vrea să te întreb care e
cel mai important lucru pe care l-ai învățat despre tine până acum? Care l-am învățat despre mine? Da. Propunându-mi anumite lucruri și având anumite pretenții de la mine și în general când ai pretenții de la tine, primul lucru de care te temi e frica că nu o să reușești. Da. Dar în același timp cred că e bine să mergi pe ideea că mai bine vrei să ajungi la lună și te pierzi printre stele decât să... Ce nu e a mea nici asta. Eu vorbesc foarte mult în parabole, cred că am de pe YouTube. Decât să ai de o țintă foarte joasă și să o atingi pe aia. Exact. Și am realizat că asta cred că este superputerea mea. Să pot să-mi propun lucruri mărețe și să nu-mi fie frică de ele. Nu neapărat să ajung la ele, că nu știu dacă ajung vreodată acolo unde vreau. Dar pur și simplu, unde vrei? Spune-mi unde vrei să ajungi. Dorința mea ar fi să pot să creez din toată România asta pe care o avem acel loc în care lumea să se simtă bine să trăiască. Să le fie bine în pielea lor. Adică să aibă calitatea aia a minții, să aibă un mindset-ul ăla pe care îl avem noi acum, dar să fie la nivel național. Țin foarte mult la țara asta. Cristian președinte. Chiar vorbeam cu Diandra de chestia asta. Cum ar fi? Mi se pare tare. Asta mi-ar plăcea, ca fiecare familie să aibă mindset-ul ăla de câștigător. Da. Să se simtă bine. Adică mie mi se pare că viața asta pe care o avem e ca un fel de playground, un loc de joacă. Unde suntem trimiși aici. Nu știm de cine, e Dumnezeu, e Universul, e natura, e o altă teorie științifică. Nu știu cine ne-a trimis aici. Ideea e că cel mai probabil o să avem șansa să ne aducem aminte probabil doar de viața asta pe care o avem acum. De ce să ne fie frică să trăim? De ce să trăiesc cu frică când eu știu că pot să fac toate lucrurile grozave care se ascund aici? Pot să le trăiesc, pot să le fac, poate nu așa cum vreau exact cum ți-am zis acum, dar poate ajung la o variantă cel puțin asemănătoare. Și de ce să nu mă simt bine? Da. Sunt sigur că e o idee măreață și mama chiar mi-a zis, ai cam multă încredere în tine. Le mai zic oamenilor. Și în cât timp crezi că s-ar întâmpla această viziune a ta? Nu știu, e un proces întreg, un proces de care m-am îndrăgostit și nu i-am dat un termen limită, pentru că îmi dau seama că ajung din ce în ce mai aproape în fiecare zi. Adică acum 3 ani vorbeam cu mine și îmi cream eu mie mindset-ul respectiv și mi-l băgam mie în cap prima dată, pentru că când vrei să schimbi lumea, mai întâi te schimbi pe tine. Te schimbi pe tine, exact. Și acum uite că am ajuns la 100.000 de oameni. Felicitări. În 3 ani. Doamne, să rămână mult. Poate peste încă 3 ani suntem la 200.000, peste încă 3 ani suntem la 300.000. Hai să știi cum cresc, dar adevărul e că suntem vreo 19 milioane. Adevărul e că... Un calcul putem să facem. Da, mi se pare foarte mișto faptul că ești în față, ești un lider al generației tinere și dacă mentalitatea de învingător a României ar fi schimbată, 100% să pornească de la tineri. Adică cei care sunt acum în liceu, care de-abia intră la liceu, care termină liceu, adică ăștia sunt oamenii care au potențialul să schimbe ceva. Exact. Pentru că automat la fel a fost și la noi. Adică, uite, ești o voce în momentul ăsta, unii din puțini din România care chiar oferă valoare în online și sunt sigură că sunt mulți alții care te urmăresc și probabil au început deja și sau își doresc să împărtășească și la fel ca tine. Doamne ajută, sper să fie așa, să inspirăm. Da, exact. Asta mi se pare, asta e un fel de principiul meu de viață, de making waves, știi? Adică changing one that will change others, știi? Pentru că tu n-ai puterea să schimbi poate gen tot globul, dar dacă schimbă o persoană și persoana aia mai schimbă încă 5, după care încă 5, așa creștem și ajungem la România aia mișto pe care ne dorim. Sau cum îți dorești tu cu Elevate să fie o chestie globală. Până la urmă, granițele astea pe care le tragem între noi sunt tot așa niște reguli pe care noi le-am format pentru noi. Dar mi-e greu să cred că n-avem poate și un prieten străin care urmărește ceea ce facem și poate să preia și el din mindset-ul respectiv și el să dea în țara lui. Adică nu cred că ne oprim în niciun... Adică e pur și simplu o limitare pe care poate noi nu alegem dacă...
Da, în în partea asta prima cu dată. visul, sincer, cred că ține foarte mult și de experiența personală, știi? Pentru că la mine dorința foarte mare de global e pentru că eu am avut, adică mentorii mei cumva de până acum au fost internaționali și tot ce am văzut și am învățat a fost din afară, știi? Și acum cumva tot ce vreau să creez e tot în direcția aia, știi? Pentru că e bazat pe experiența mea, știi? Exact. Și La fel, cred că tocmai din chestia asta oamenii nu ar trebui să se compare cu ceilalți, știi? Exact. Pentru că eu sunt eu pe baza experiențelor mele și tu ești tu pe ce ai trăit tu până acum. Și uite, gândește-te la speakerii care au venit să ne vorbească, cei de la Brain Mind. Sunt oameni pe care poate nu i-ai fi cunoscut niciodată, dar sunt oameni care au schimbat viețile a mii de oameni care au fost atunci în sala aia. Exact. Nu sunt vecini cu ei, nu sunt prieteni cu ei, nu sunt cu ei în țară, nu sunt cu ei nimic, dar au reușit să schimbe mentalitatea oamenilor. Exact. Și o să zici, bă, tată, poate sunt 2-3 oameni, hai, nu 2-3, dar poate sunt 1000-2000 de oameni în lume care fac chestia asta. Exact cum ai zis tu, nu te compara. Tu fă-ți chestia ta. Da. Fă-ți chestia ta și lucrurile o să se întâmple. Și ai încredere în visul tău. Că dacă tu ai încredere în visul tău, automat și ceilalți o să aibă. Corect. Dacă tu nu ai încredere, nici Exact. ceilalți nu o să aibă. Nici ceilalți nu o să aibă, că nu are cum. Da, exact. Și tot pe partea asta de frici, pentru că îmi place extraordinar de mult subiectul, pentru că și la mine cumva a fost trezirea anul trecut prin octombrie. Și știu că în cazul meu eram la facultate și trebuia să facem un exercițiu foarte simplu la vânzări și toți colegii cumva mi-au zis, hai du-te tu, știi? Și în momentul ăla, practic, a fost prima oară când mi-am zis eu cu voce tare, îmi este frică, știi? Și în momentul ăla zis, wow, până la urmă sunt cu colegii, adică nu mă bate nimeni, nu mă omoară nimeni, dar a fost primul moment în care i-am zis, îmi este frică și am conștientizat și eram, wow, cât de multe frici am, știi? Și după m-a șocat și pe mine atât de tare momentul ăla că pur și simplu am intrat într-o călătorie din asta de a-mi descoperi fricile, știi? Și când am fost în Africa de Sud, efectiv, obiectivul meu principal a fost să îmi găsesc măcar să-mi numesc 5 frici, știi? Și ce am observat a fost că odată ce îmi descopeream o frică și treceam peste ea, mă simțeam mai puternică, adică efectiv simțeam că deodată parcă pot să cuceresc lumea, știi? Și pentru mine a fost așa un moment de cotitură cumva în care mi-am dat seama că de fapt tu când îți urmezi visul, de fapt nu trebuie să-ți urmezi visul, trebuie să-ți urmezi frica. Pentru că dacă îți urmezi frica, automat o să vezi că visul tău stă fix în spatele fricii pe care te direcționează. Exact. Așa că pentru ascultători, dacă rezonezi și tu cu ce am spus, sper să se uite după fricile lor, să le rezolve. Dar ce am observat eu cel mai mult în această călătorie a fost curajul pe care a trebuit să-l demonstrez ca să ajung să trec peste ele. Cum îți formezi mușchiul curajului? Mușchiul curajului? Da. Cred că exact cum formezi absolut orice mușchi. Exact, când îl antrenezi. Primul lucru pe care eu l-aș face, dacă am o frică, este să mă întreb dacă este un pericol real în spatele fricii respective, adică dacă poate să-mi pună cumva viața în pericol sau nu, pentru că lumea trebuie să înțeleagă foarte bine chestia asta. Pericolul este real și există. Adică poți să mori, poți să fii rănit, poți să se întâmple ceva cu viața ta, ceva care să spună viața în pericol. Însă frica este un produs al imaginației. Este pur și simplu gândul nostru care apare în momentul în care ne imaginăm ce o să se întâmple dacă ajungem în contextul fricii respective. Ce o să se întâmple dacă ajung pe scenă și mă încurc în timpul discursului. Ce se întâmplă dacă mă pun în fața camerei acum și bag un deget în nas și o să zică cineva de pe cameră că uite, Cristian își bagă un deget în nas. Ce o să zică dacă o să zic o prostie, uite, Cristian e prost. Adică e cumva ne ducem în viitor, încercând să ne imaginăm ce o să se întâmple dacă noi suntem puși în contextul respectiv. Așa că prima mea întrebare este, îmi pun viața în pericol dacă îmi bag un deget în nas în momentul ăla? Dă și râzi în momentul în care se întâmplă chestia asta. Da. Adică îmi pun viața în pericol dacă îmi bag un deget în nas și o să zică vreunul dintre voi ceva? Nu. Poate mă pun într-o ipostază neplăcută. Perfect de acord. Da. Însă, frica respectivă este una irațională. De ce avem frica?
ca să ne mențină în siguranță. Ăsta este motivul pentru care noi avem o frică. Frica este un produs al evoluției care se află cumva, care a fost făcut în mintea noastră în momentul în care omul junglei vedea un leu, un tigru, o chestie, să se panicheze, să zică stai frate că e posibil să o mierlesc dacă mă duc mai aproape, hai să pompez niște adrenalină, hai să mi se facă puțin frică ca să mă retrag să rămân în siguranță. Creierul nostru nu e de la mine. O să zic de fiecare dată când nu sunt informațiile mele, să nu... Tony Robbins a zis asta. Creierul este făcut, construit să te țină în viață, nu să te facă fericit. Fericirea ta este responsabilitatea ta și atât. Creierul nu o să te ajute, perspectiva ta asupra vieții, dacă este una greșită, nu o să te ajute, fricile nu o să te ajute. Așa că prima întrebare este asta. Îmi este frica pe care o am mă păzește de un pericol real, da sau nu? În momentul în care îți dai seama că nu, e decizia ta atunci să faci ceva în privința ei. Pentru că fricile sunt exact ca greutățile alea care sunt la baloanele cu aer, dacă știi. Gen, dai drumul la o frică, pac, te-ai înălțat puțin mai mult, dai drumul la o frică, pac, te-ai înălțat mai mult și așa se antrenează și creierul, pentru că te duci la fiecare frică în parte și gen, începi să lucrezi asupra ei. Și atunci, în momentul în care tu vezi că a căzut, zici, bă, ce am făcut, adică că a căzut din balon în greutatea respectivă, zici, ce am făcut a fost bine. Mă duc la următoarea, sunt puțin mai rapid acum, pentru că mi-am antrenat cumva mâinile de data trecută. A căzut și mai repede frica respectivă, în greutate. Mă duc la cealaltă, fac și mai repede, pentru că mă antrenez la fiecare greutate în parte, o las să cadă mult mai ușor și mie mult mai ușor să știu ce să fac în momentul în care mi este frică. Frica nu o să dispară niciodată. Dacă frica dispare, e foarte posibil să mor mâine, pentru că te arunci în stradă, nu ți-e frică de mașini și te calcă mașina. Așa e. Frica trebuie să rămână. Da. Însă trebuie să înțelegi că lumea nu a fost schimbată de oameni cărora nu le-a fost frică. Cu toții simțim palmele când transpiră, cu toții simțim limba, știi, când se usucă, cu toții simțim inima care parcă vine aici și începe să bată în piept. Exact. Dar oamenii care au schimbat lumea au fost cei care n-au lăsat frica să-i oprească. Atât de simplu e. Atât de... Nu e ușor, dar e simplu. Știi, e o diferență. Nu e ușor, dar e simplu. Da. Pentru că e greuț să treci peste frica respectivă, prima dată. Dar după aia devine din ce mai ușor. Da, și cred că un alt mod în care oamenii pot să treacă peste chestia asta este să se vizualizeze, cum ai zis și tu la început, unde vrei să fii într-un an, unde vrei să fii în 5, unde vrei să fii la finalul vieții tale, adică vrei să fii trăit în frică toată viața și să îți fi fost frică inclusiv de umbra ta, sau vrei să fii mândru de tine că ai trecut peste fiecare obstacol și că ți-ai demonstrat ție cât de capabil ești. Uite, eu nu credeam, de exemplu, în chestia cu vision board-ul. Eu credeam că e o bullshit. Adică eu când am auzit de vision board, lasă-mă, tată, că am alte treburi. M-am uitat acum 2 săptămâni peste un jurnal pe care îl scriam în 2018. Era fix momentul în care picasem examen de notariat. Și scriam acolo, destul de dezamăgit de mine, că am picat examen de notariat, că nu știu încotro să mă îndrept, că aș vrea să fac ceva cu contentul de pe Instagram, că abia am lansat comunitatea, mi-ar plăcea să vină mai multă lume și mi-am făcut un action plan. Ce ar trebui să fac? Ar trebui să învăț să vorbesc în fața camerei, ar trebui să nu mai îmi fie frică să postez, ar trebui... Și am scris la liniuță tot ce ar trebui să fac. Surprinzător printre asta era și partea cu cursul. Asta m-a dat peste cap când am văzut că era și partea cu cursul. Nu? Da, să-mi complet că voiam să fac chestia asta. Și m-am uitat peste 2 ani. Eu nu mă ținusem de scris, pur și simplu am scris la un moment dat pe foaie. M-am uitat peste 2 ani și am văzut că absolut toate dintre ele, și e poză, adică eventual o să dau la edit poza respectivă de la foaie pentru că am acasă, toate au fost îndeplinite. Fără neapărat să îmi fac un plan clar cum o să fac asta, nu, pur și simplu m-am gândit unde vreau să ajung, adică să am o comunitate care să-mi dea o voce, când vreau să zic ceva să pot să zic și să asculte cineva și să am curajul să postez lucrurile astea fie prin video, fie prin text, fie prin podcast, ca să vorbesc despre ideile mele. Și toate lucrurile astea s-au îndeplinit într-un an jumătate. Da. Mi s-a părut senzațional când am văzut chestia asta. Plus cursul. Mi s-a părut senzațional. Nu trebuie un plan, trebuie doar să-ți fixezi în mintea ta o idee.
Exact, și să ți-o clarifici, pentru că atunci când o ai clarificată și scrisă pe foaie, Exact. este odată cumva deja ai făcut primul pas, adică prinde viață pe hârtie, adică nu mai e doar în cap o idee la care te gândești, ci chiar e aproape un plan, dar după ulterior universul, cred eu că lucrează cu tine să se îndeplinească ce tu îți dorești. E fix cum e treaba cu Mustangul albastru. La fel, Exact, gen, ți-ai văzut exact. Mustangul și cumva începi să fii atent la lucrurile care se leagă în jurul tău. Da. Eu partea asta cu jurnalul o am implementată și în comunitate, am avut-o și în primul program și e un obicei pe care l-am creat de la începutul anului, de a scrie în jurnal în fiecare zi. Și pot să zic că e singurul obicei pe care l-am implementat în viața mea, care efectiv mi-a schimbat-o cu totul. Adică m-a ajutat să fiu mult mai focusată pe ce vreau să manifest, dorințele, visele și relațiile pe care voiam să le am și efectiv să mă schimb pe mine, pentru că odată ce intram, mă așezam la masă, îmi lăsam o oră de scris în jurnal, aveam o idee cu care mă confruntam în ziua respectivă și până la finalul acelei ore scriam, îmi dădeam un răspuns și eu practic în momentul ăla eram deja dezvoltată eu pe mine, știi, pentru că răspunsurile de fapt erau în mine. Deci dacă pentru ascultători, mi se pare și inclusiv pentru tine, adică o practică din asta de scris în jurnal, practic e și foarte mișto după când te uiți în urmă, știi, Exact, și citești. Uite unde eram acum 2 ani și unde sunt acum. Știi că uiți că au existat momentele astea, Exact. uiți că ai avut fricile respective, adică te gândești, bă, cum e acum a fost mereu. Nu e adevărat. Nu e deloc adevărat. Nu e, tocmai, și gen sunt niște remindere bune. Da. Că să-mi aduc aminte, eu care scot acum telefonul și fac un story, să-mi aduc aminte că mi-era frică să fac chestia asta. Mamă, și eu aveam așa o frică, asta era una dintre fricile mele. Aș vrea să trecem la subiectul și anume iubirea de sine. Ok, super. Pentru că mi se pare un subiect super important, de actualitate, pentru tineri, pentru fete, pentru băieți, pentru toată lumea. Și sunt super curioasă să știu din partea ta ce înseamnă de fapt iubirea de sine. Ok. Iubirea de sine așa cum o văd eu, nu știu dacă ăsta este răspunsul corect, dar nici nu caut răspunsul corect. Cred că caut un răspuns care să se plieze pe nevoile mele. Și în momentul de față, iubirea de sine pentru mine reprezintă un mod de a avea tu singur grijă de tine. Nu în sensul să devii singuratic, nu în sensul de a te izola, dar de a avea încredere că orice s-ar întâmpla în jurul tău, adică indiferent de context, tu o să poți să iei acele decizii ca să-ți fie ție bine. Nu într-un mod egoistic, să fie mie bine, să nu-ți fie ție. Da. Dar în sensul să nu ajung eu să fiu rănit când aș fi putut să fiu bine. Ok. Nu neapărat emoțional, fizic, pentru că iubirea de sine reprezintă pentru mine și felul în care mănânc. Să mănânc ok, felul în care dorm, să dorm ok, felul în care arăt, să mă duc la sală, felul în care citesc, să am, nu știu, cumva un mindset care să fie constructiv. Da. Asta înseamnă pentru mine iubire de sine, să am grijă de mine, să iau acele decizii care pe mine mă ajută pe termen lung. Sunt foarte mulți oameni pe care i-am întâlnit care confundă egoismul cu iubirea de sine și cumva cred că aș vrea să îi luminezi pe ascultători, să explici mai exact care e diferența între cele două. Ok. E o idee cu care foarte mulți creștem. Că în momentul în care vrei să-ți oferi ție, ești egoist. E o idee pe care părinții noștri au avut-o, care ne-au dat-o mai departe, nouă. Este o idee pe care și eu au primit-o de la părinților și tot așa. Adică e o linie lungă de generații care a crescut cu ideea asta și pe de o parte e de înțeles. Pentru că în momentul în care ești mic, ce ți se spune? Că dacă vrei să fii respectat de către cei din jurul tău, tu ce trebuie să faci? Să-i respecti. Să-i respecti tu pe ei. Dacă tu vrei să fii înțeles de către cei din jurul tău, trebuie să înțelegi tu pe ei. Dacă tu vrei să fii iubit de către cei din jurul tău, tu trebuie să iubești întâi pe ei. Și cumva s-a pus ideea asta că dacă eu vreau ceva de la tine, trebuie să facem un schimb. Eu trebuie să-ți ofer ție prima dată. Dar nu trebuie să-ți ofer eu ție prima dată pentru că simt să o fac. Și pentru că eu vreau ca tu să faci aceeași chestie pentru mine. Pe de o parte, este un sfat bun, pentru că te educă. Dacă
trebuie să fii un om respectos în comunitate. Însă dacă tu crezi că o să fii respectat sau iubit sau înțeles de către oameni din jurul tău pentru simplu fapt că și tu ai făcut asta cu ei, o să fii extrem de dezamăgit de-a lungul vieții și se întâmplă asta cu foarte multe persoane, pentru că îmi scriu de foarte multe ori asta, că sunt dezamăgiți de către persoanele cărora ei le-au oferit iubire, încredere, respect, etc. Și eu întreb, înainte să le oferi lor chestia asta, ți le-ai oferit ție încât să fii sigur că ei o să știe să le respecte? Și hai să-ți dau un exemplu cu care urmăritorii noștri sigur o să empatizeze, că ni s-a întâmplat tuturor în școală sau în liceu. Să avem aceeași clasă de studenți, de elevi, și să fie doi profesori. Unul să nu fie respectat, să fie bagiocorit, să se chiulească de la orele lui, să se vorbească, să nu fie băgat în seamă, iar al doilea să fie atât de respectat încât să nu se zică nici măcar pâs, știi, în clasă. Și întrebarea e, de ce? De ce unul e respectat și unul nu e respectat? Pentru că sunt sigur că amândoi oferă un oarecare grad de respect studenților. Diferența între primul și al doilea este că al doilea impune respect prin propriul lui fel de a fi și prin limitele pe care le impune. Asta nu înseamnă că nu dă mai departe respectul pe care îl primește, dar înseamnă că setează o limită clară de la care oamenii care nu-l respectă nu mai au voie să se apropie. Și asta, așa este și cu iubirea de sine, că nu este un lucru egoist. Mă iubesc pe mine atât de mult și țin la mine atât de mult, încât nu o să-ți dau ție voie care nu știi să mă iubești, să calci această limită ca să vii în viața mea. E ca atunci când, uite cum e treaba cu COVID-ul acum. Oameni care vor să rămână sănătoși sunt egoiști că nu se iau în brațe cu oameni care sunt bolnavi? Pentru că o să zici, da, ar trebui să-i oferi și lui iubire. De ce nu-i oferi lui iubire? Că e un om ca tine. Bă, frate, nu e vorba că nu vreau să-i ofer iubire. E vorba că nu vreau să mă îmbolnăvesc eu prima dată. Pentru că dacă eu mă îmbolnăvesc, nu o să fie nimeni bine în jurul meu. Așa și cu chestia asta. Nu e ca și cum sunt egoist. Dar dacă cei din jurul meu nu înțeleg că și eu am la fel de multă nevoie de iubire, de înțelegere, de încredere, de respect pentru mine, înseamnă că ei nu sunt în viața mea pentru că vor să-mi ofere lucrurile respective, ci sunt în viața mea pentru că ei se simt bine că le primesc de la mine. Eu n-am nevoie de astfel de oameni în viața mea. Eu nu vreau să fac un schimb de iubire cu tine, că nu suntem la mica înțelegere. Iubește-mă și te iubește pe tine. Fii sincer cu mine, sunt și eu sincer cu tine. Dacă tu mi-ești loial, o să-ți fiu și o ție. De câte ori n-am auzit chestia asta, niște angajamente stupide. Nu, îți sunt loial că vreau să-ți fiu loial. Nu, îți sunt autentic și sincer că vreau eu, că simt eu să fiu. Te iubesc pentru că simt eu să te iubesc. Dar mă iubesc atât de mult pe mine, încât nu o să dau voie în viața mea oamenilor care nu mă respectă și care nu mă iubesc, așa cum eu o fac. Țin atât de mult la mine, încât nu vreau să fac chestia asta. De ce aș lăsa oameni care nu mă iubesc în viața mea? Cu ce mă ajută? Exact. Da, mi se pare că ai surprins perfect fix problema cu care se confruntă foarte multă lume în momentul ăsta și un lucru cu care inclusiv eu m-am confruntat, adică partea cu iubirea de sine a fost foarte grea și încă e o luptă și mi se pare că toată viața, știi, înveți să te iubești din ce în ce mai mult. Dar cel puțin în cazul meu cu iubirea de sine era foarte mult pe business, pentru că eu cumva puneam pe primul plan business-ul și munca și dorința de a avea succes și mă puneam pe mine, eram undeva pe planul 5 probabil și adică era foarte mult, știi? Și mi-am dat seama că de fapt a fost așa o trezire din asta, știi, în care am văzut că lucrurile au început să meargă foarte ușor și de la sine și parteneriatele veneau mai bine și lucrurile efectiv mergeau în flow din momentul în care eu îmi acordam câte 3 ore în fiecare dimineață pentru mine, ca eu să fiu ok cu mine și să fiu, adică liniștea mea interioară să fie pe primul plan. Și în momentul în care am început să, cum ar fi în engleză, ar fi boundaries, adică limite, știi? Exact. Cu oameni care, dacă nu îmi dădeau o energie pozitivă sau să mă învețe ceva, nu aveau ce să caute în viața mea, efectiv. Și lucrul ăsta cu oamenii, cel puțin, știi că, până la urmă, în fiecare viață a fiecăruia e acel moment în care vrei să devii mai bun, știi? Numai că în momentul ăla mi se pare că cel mai greu lucru de făcut e să
lași oamenii în urma ta, ăia care înainte ți erau prieteni și acum nu se mai aliniază cu valorile tale. Într-adevăr. Dar Da. gândește că oamenii când se gândesc la relație, se gândesc la o relație de iubire, cei mai mulți. După aia sunt părinții care se gândesc la relația de copil, tată, mamă, sunt relațiile de prietenie, colegialitate. Însă tu ești într-o relație cu absolut orice lucru din jurul tău, nu neapărat cu oameni. Tu ești într-o relație, de exemplu, cu acest podcast pe care l-ai. Tu ești într-o relație cu aparatura pe care o folosești. Tu ești într-o relație cu absolut orice lucru din jurul tău. În momentul în care înveți că prin relațiile respective, dacă tu înveți să-ți oferi ție prima dată toate lucrurile din jurul tău o să te servească exact așa cum vrei, totul se schimbă în jurul tău. Gândește cum ar crește o generație de copii în momentul de față dacă li s-ar spune de mici, dacă vrei să primești iubire, iubește-te mai întâi pe tine. Cum mai crește față de dacă vrei să primești iubire, iubește la rândul tău. O să simți atât de mult că vrei să primești iubire, încât o să te duci să iubești pe absolut oricine, știi? Oricine iese în cale, hai să te iubesc, ca să simt și eu niște iubire. Vino încoace. Vreau să te iubesc. Ăsta este un mod egoist de a privi lucrurile, Da. pentru că eu vin să te iubesc pe tine nu pentru că simt, Exact. ci pentru că eu vreau să primesc ceva de la tine. Dar care ar fi niște practici zilnice pe care ascultătorii ar putea să le facă ca să ajungă să se iubească mai mult pe sine dintr-un punct în care în momentul ăsta sunt destul de low? Pentru că atunci când ești bine și Da. ești deja pozitiv, îți vine super ușor să te iubești mai mult, să-ți vezi calitățile și să fii super încrezător. Dar atunci când ești low, atunci vreau să ne spui cum ar trebui să creștem. Treaba asta cu văzutul calităților și al defectelor e exact cum vorbeam la început cu Mustangul albastru. În momentul în care tu te concentrezi foarte doar pe defecte, doar defectul o să vezi. În momentul în care te concentrezi pe calități, o să vezi calități. Și pot să-ți dau un exemplu foarte ușor. Dacă ești o tipă, în general, care folosește un make-up de bună calitate sau ai haine de calitate de firmă sau ai o geantă LV originală, sunt chestii materiale, într-adevăr, dar o să ajute exemplu. În momentul în care tu vezi toate lucrurile astea în jurul tău și le ai, le deții deja și cineva vine la tine cu o geantă fake sau cu make-up de proastă calitate, tu reușești să-ți dai seama de chestia asta. De ce? Pentru că tu ai testat deja ce înseamnă calitatea bună. De asta ți este atât de ușor să-ți vezi calitățile în momentul în care tu ești bine cu tine. Da. Dar calitățile tale și defectele tale sunt și au fost acolo mereu, de fiecare dată. Este alegerea ta pe ce te concentrezi. Tocmai de asta trebuie să lucrezi, să faci o muncă de mindset cu tine, să înveți să te refocusezi, să te recanalizezi de la a-ți vedea defectele la a-ți vedea calitățile și este un beneficiu, chiar dacă sună stupid, este un beneficiu pentru să-ți vezi defectele, cel puțin pentru oamenii care nu au încredere în ei. Pentru că eu nu am încredere în mine, prefer să-mi văd defectele. De ce? Ca să am pe ce să dau vina pentru faptul că eu nu am încredere în mine. Vezi, e o chestie Interesant asta. E un beneficiu. Nu știu să vorbesc, nu arăt destul de bine, nu știu ce, nu mă îmbrac destul de bine, nu miros bine. E o scuză după. E o scuză ca eu să nu fac acele lucruri de care mi-e frică. Da. Și prefer să-mi văd defectele, tocmai ca să am scuza asta. Și chiar o să recomand acum o carte către urmăritorii noștri, se numește Curajul de a nu fi pe placul celorlalți. Este o carte genială din care am învățat cât de multe lucruri. De cine e scrisă? N-am nicio fucking idea. Da, ok. V-ați notat acolo. Căutați pe Google. O să o găsiți sigur, e o carte cu verde și cu alb. Ideea e că te învață atât de mult, cumva ți arată, știi, că ai chestiile astea în viața ta, niște scuze pe care le folosești constant și îți zice și de ce le folosești și în același timp îți zice și cum să treci peste ele. Gen, te duci așa dintr-o parte în alta până te duce din nou pe drumul bun. Îți arată, uite, tu ai fost pe drumul prost când puteai să fii pe drumul bun, dar stai pe drumul prost, dar nu știu ce. Și uite așa poți să ajungi pe drumul bun. Oh my god, trebuie să citesc și eu, că nu știu. Și ca să vezi cum se leagă lucrurile, am văzut-o random pe Instagram, eu urmăresc hashtag dezvoltare personală, pur și simplu am văzut cineva că a postat-o. Da. Nu-l urmăream, dar urmăream hashtag-ul și am văzut cartea. Ce tare, foarte mișto, ca recomandare de carte. O întrebare pe care o mai am pentru tine și care știu că e cumva un punct de legătură între ce faci tu la cursul tău, este cum influențează relația cu tine, relația cu ceilalți? Tocmai asta, că nu mai ai sentimentul ăsta al disperării. În momentul în care tu ai o relație bună cu tine, nu mai ești disperat să primești iubire.
Nu mai ești disperat să-ți găsești un partener cât de repede. Nu mai accepti orice fel de prezență în viața ta. Nu mai accepti pe oricine. Nu mai accepti orice bullshit. Pentru că nu suntem proști. În momentul în care auzim un bullshit de la persoana pe care o placem, suntem conștienți că e bullshit, dar ne place atât de mult sau avem un sentiment în noi că vrem să primim ceva iubire, afecțiune, înțelegere de la persoana respectivă, încât alegem să ne facem în capul nostru un alt scenariu care cumva să justifice bullshit-ul pe care îl primim. În momentul în care tu ai o relație ideală cu tine, nu mai accepti lucrurile astea. Și exact ca exemplu pe care l-am dat cu COVID-ul, dacă prioritatea ta în viață este să fii sănătos, să fii bine, să nu te îmbolnăvești, nu o să te înconjuri niciodată cu oameni bolnavi. Indiferent că mulți o să zică, mi-e frică de singurătate, mi-e frică să nu știu ce, mi-e frică de abandon. Nu o să zici niciodată mi-e frică de singurătate, așa că o să intru într-o cameră plină cu oameni bolnavi, în momentul în care prioritatea mea numărul 1 e să fiu sănătos. Nici nu o să mă intereseze faptul că sunt singur. O să prefer că sunt sănătos și o să-mi văd de treaba mea înainte. Exact. Pentru că lumea, în general, ajunge în pozițiile astea de dependență cu alte persoane, fix pentru că simt că le lipsește ceva. Le lipsește iubirea, stima de sine, respectul, înțelegerea. Și au fost învățați, tocmai prin exemplu pe care l-am dat înainte, că chestiile să le găsim în altcineva. Și că dacă o să ajungem să fim cu altcineva, ele o să poată să ne ofere chestia asta. Și poate că ți oferă pentru o scurtă perioadă de timp. Însă ce o să faci atunci când pleacă? Rămâi fără ele. Rămâi fără ele. Sau ce o să faci atunci când te tratează nasol? Da. Rămâi într-un punct în care nu mai îți pierzi orice relație cu tine. Așa dacă începi prima dată cu relația cu tine și îți oferi tu toate lucrurile pe care simți că ai vrea să le primești de la alții, ai câștigat orice joc. Legat de relații și de ce vorbeam și mai înainte, mi se pare super mega important ca înainte să intri într-o relație, să-ți faci tu pregătirea cu tine și să fii tu ok cu tine, pentru că automat atunci când intri nu ai o nevoie de ceva, ci e doar un parteneriat din punctul meu de vedere în care vă ajutați să creșteți reciproc. Cum ar putea ascultătorii să se pregătească și să atragă partenerul corect, care să iubească și să-i respecte, pregătirea dinainte? Ca să atragi partenerul potrivit, în primul rând trebuie să știi cum arată partenerul potrivit pentru tine. Că de aici cred că începe, sau cred că aici se rezolvă o foarte mare parte din conflicte. În momentul în care începem o relație, tu ai zis o chestie foarte mișto, că ai zis că pentru tine parteneriatul e o chestie prin care reușești să crești. Da. Ceea ce mi se pare o definiție, wow, super tare. Dar dacă l-aș întreba pe Gigel de pe stradă, tu de ce ai intrat într-o relație, bă, tată, vreau și eu să fiu cu cineva, ca să nu fiu singur. Da. Vezi, e o diferență super mare. Motivul pentru care tu intri e ca să oferi și ca să crești tu ca om. Motivul pentru care a intrat Gigel e ca să primească ceva. Și aici începe lupta cu tine. Ca să știi cum arată partenerul potrivit, trebuie să știi ce-ți dorești. Ca să știi ce-ți dorești, trebuie să te cunoști pe tine. Ca să te cunoști pe tine, trebuie să începi să faci această căutare cu ceva timp înainte să înceapă relația. Nu spun că nu poate să fie făcută într-o relație, dar ca relația aia să fie de succes, trebuie să se întâmple unul din două lucruri. Ori să știi super bine ce voiai de la început și nu prea se întâmplă asta, ori să ai super mare noroc și să pici cu o persoană, adică să găsești o persoană cu care să fii super compatibil. De obicei e prima variantă. Da, trebuie să știi înainte, pentru că partea cu îndrăgostitul e cea mai ușoară și asta cred că e un lucru pe care trebuie să-l înțeleagă toată lumea. Partea de îndrăgostit e cea mai ușoară, poți să te îndrăgostești de absolut oricine, poți să n-ai nicio legătură cu persoana respectivă, să nu aveți nimic în comun, tu să crezi că aveți o grămadă de chestii în comun, pentru că atunci când te îndrăgostești ai impresia că tot ce faci e super, că e un semizeu, că nu știu cum, că totul se leagă. Însă, și nu-mi place să zic chestia asta și nici vouă nu o să vă placă că zic chestia asta, dar o să o zic, relația adevărată începe după ce se duce îndrăgostirea. Deci, și asta când e? Undeva la 8-10 luni, din primul moment în care ai simțit cu adevărat că începe să ții la... Nu că începe să ții, că începe să-ți placă persoana respectivă. Atunci încep hormonii să intre în acțiune, atunci începe endoformina... Scuzați-mă, nu știu cum se numește. Atunci încep toate reacțiile astea chimice din corpul tău să-și facă jocul și să te facă pe tine să te simți extraordinar. Momentele pe care le treci cu persoana respectivă sunt extraordinare. Timp de 8-10 luni totul este super tare și după 8-10 luni
Începi să vezi anumite lucruri care ți se par dubioase. Bă, până acum nu mi s-a părut că mă enerva chiar așa tare. Bă, dar ce vorbești atât mult? Că, bă, nu mai plus că e atâta. Bă, dar și chestii de genul. Care la început se păreau super simpatice. Mamă, ce frumos plus că e, nu știu cum. Și acum mai plus că e mult, te rog frumos că suntem la masă. Se întâmplă lucrurile astea. Și începi să te gândești, bă, s-a dus focul dintre noi, nu mai suntem, nu ne mai iubim, s-a dus, nu știu ce, nu. Atunci începi fix să te uiți la omul de lângă tine, să-ți dai seama că și el are defecte exact cum ai și tu. Da. Și el are anumite lucruri, anumite tabieturi, anumite obiceiuri, anumite chestii care sunt ale lui și trebuie să te gândești. Sunt sau nu dispus să fiu cu omul respectiv? Relația ideală nu este despre a găsi omul ideal, ci despre a găsi un om pentru care tu vrei să fii partenerul ideal și să încercați să construiți chestia asta împreună. Ce m-a atins! Mă ocup cu citate de genul în caz că... Da. Asta a fost a mea, da. În sfârșit. Așa este. Chiar cred în asta pentru că trăiesc și eu asta acum. Însă, cum ajungi să te descoperi pe tine, să-ți dai seama ce vrei? Pentru că, ok, ai povestit cumva despre ce se întâmplă atunci când nu ai destul de clar, dar ce poți să faci ca să-ți clarifici parteneriatul ideal? Ok. Ai două opțiuni. Ori intri în mai multe relații și din fiecare vezi ce te enervează, ce nu-ți place, ce îți place și gen le iei pe toate și le pui cap la cap și le scrii. Dar asta înseamnă să produci o anumită suferință nenecesară atât ție cât și oamenilor din jurul tău. O variantă pe care nu o recomand, dar este foarte practicată. Am văzut că e la modă chestia asta. Ok. Și mai e cealaltă variantă în care ții frumos o foaie și un pix și pur și simplu scrie acolo ce crezi că ai vrea. Pentru că și ce crezi că n-ai vrea. E super important să scrii poate pe o jumătate de foaie ce crezi că ai vrea, pe altă jumătate ce crezi că n-ai vrea. Pe partea cu jumătatea ce n-ai vrea s-ar putea să fii super aproape de varianta reală. Adică de obicei știi ce te enervează, știi ce nu vrei. Poți să scrii mult mai ușor. Ce vrei s-ar putea să nu fie chiar ce ai nevoie. Dar poți să începi de acolo și cumva le mai reglezi pe parcurs. Și în funcție de alea îți iei două limite. Până aici pot să mă duc, mai mult de aici nu trebuie să trec. Știi, în cealaltă direcție unde nu ar trebui. Și încep de acolo. Nu o să găsești niciodată pe cineva care să fie fix pe lista ta. Adică să zici ochi albaștri, blond, abdomen, six-pack, mentalitate de antreprenor, nu o să găsești niciodată. Gen să faci bifurile. Dar poți să găsești un om care cel puțin să aibă o conexiune cu tine la nivelul de principii, de valori, de comunicare, de aspirații, de timp liber, de mindset. Se pot întâmpla lucrurile astea. Se pot întâmpla pentru că în momentul în care tu ai un anumit mindset, anumite valori, anumite principii, anumite preocupări, tu o să te găsești într-un anumit context. Dacă preocuparea ta este să citești, să devii super bună, să crești, să nu știu cum, e cam greu să te găsim în baruri prin centru vechi pe la 3-4 dimineața miercuri. Da, să zic că îți elimină din posibilități și te duce cumva mai aproape de partenerul pe care tu îl dorești. Exact. Spunând lucrurile astea, îmi dau seama că fix asta am făcut eu, dar eu am luat varianta 2 în care mi-am scris exact cum vreau să arate următorul meu partener, pentru că trăisem cumva un an de zile după ultima relație cu ideea că nimeni nu poate să fie împreună cu mine pentru că eu sunt prea mult sau că nu reușesc să am oameni în jurul meu care efectiv să fie pasionați de dezvoltare și pasionați de creștere. Și în toată treaba asta mi se pare super important și cum îți vorbești tu cu tine și cum să spun, dialogul pe care îl ai cu tine. Exact. Pentru că am observat în cazul meu, până în punctul în care să fi scris pe foaie și să zic vreau asta, merit asta și știu că o să primesc asta pentru că dacă Dumnezeu Universul m-a creat pe mine, automat mi-a creat și partenerul meu. Știu că e acolo și știu că pentru a-l primi eu trebuie să mă iubesc foarte mult pe mine. Exact. Am făcut chestia asta, după o lună mi-a apărut partenerul în viața mea în care acum efectiv mă susține pe business cum nu m-a susținut nimeni în viață până acum, adică sunt absolut impresionată, însă văd în același timp în jurul meu prietene, fete care își spun nu am noroc în dragoste,
nu găsesc pe nimeni, iar am dat de unul care nu-mi place, cu ăsta nu mai răspunde la mesaje, nu merge cu băieții, știi? Și cumva chestia asta mă face să-mi dau seama că, wow, cât de important e modul în care îți vorbești. Exact. Și asta e, cred că e un alt lucru pe care îl pot face ascultătorii, să fie atenți la cum își vorbesc ei înșiși în legătură cu partenerii pe care vor să-i atragă. Exact, că te condiționezi. Da. În momentul în care tu îți oferi un anumit limbaj, prin limbajul respectiv tu îți condiționezi mintea să vadă anumite chestii, cum ai să iar am dat de unul care m-a înșelat, adică tu o să fii inevitabil atentă doar la lucruri care, doar la persoane care o să te înșele și genul o să te duci mai în direcțiile respective. Trebuie să zici, bă, tată, poți mai mult atât, merit mai mult, cum ai zis și tu. Asta cu meritatul chiar mi se pare foarte, foarte important, pentru că de foarte multe ori se pare că parcă nu ești de ajuns de bun pentru ce îți dorești, știi? Dar în cazul meu cel puțin a fost după relația mea ieșuată de anul trecut, a fost fix să mă cresc eu pe mine, să ajung la nivelul în care să atrag pe cineva în viața mea care chiar să fie pe aceeași lungime de undă cu mine și ca să-mi ofere ce eu nu mi ofeream în momentul ăla. Uite, chiar văzusem o replică într-un film care mi-a plăcut foarte mult. Acceptăm genul de iubire pe care credem că o merităm. Da, exact. Și dacă tu nu te iubești pe tine, automat nu o să atragi ceva în viața ta și un partener în viața ta care să te iubească, pentru că tu nu o faci, deci nu știi ce înseamnă de fapt să fii iubit. Totul se întoarce la chestia asta, cu relația cu tine. Exact. Dacă ai o relație bună cu tine, inevitabil ajungi să ai și o relație bună cu cei din jurul tău. Și mai am o întrebare și cu asta vreau să închei. Cumva, ok, avem relații cu noi, avem relații cu ceilalți, dar de ce sunt importante relațiile? Exact cum ai zis și tu. Cel puțin așa sunt și pentru mine. Un mod de creștere, un mod de autocunoaștere, un mod prin care tu poți să legi anumite parteneriate ca să poți să lași un lucru mai bun în jurul tău, nu neapărat să schimbi lumea, dar în mica ta pătrățică să știi că am lăsat chestia asta mai bună, mai curată decât am primit-o. Relațiile, cu toate că mulți ne raportăm la relații de iubire, avem o relație cu absolut orice lucru care ne înconjoară. Dacă noi avem o relație bună cu tot ce ne înconjoară, ele o să ne servească într-un mod în care o să creștem, o să ne dezvoltăm, iar noi, în momentul în care creștem și ne dezvoltăm, putem să ajutăm la creșterea și dezvoltarea lucrurilor din jurul nostru. E cumva un schimb benefic pe care îl primim. De asta dacă reușesc să am o relație bună cu iubita mea, reușesc să am o energie mult mai bună la job. Dacă am o energie mult mai bună la job, fac mai mulți bani. Dacă fac mai mulți bani, reușesc să fac un cămin și mai frumos, poate reușesc să donez niște bani, poate reușesc să fac o fundație. Dacă fac o fundație, se dezvoltă și mai mult iubirea pe care o am împreună cu iubita mea. E un lucru care se alimentează de la sine, dar merge și invers. Dacă am o relație proastă cu iubita mea, ajung să nu mă descurc la job, ajung să nu fac bani, din cauza problemelor de bani mă părăsește iubita, dacă mă părăsește iubita ajung un alcoolic, știi să... Da, cumva toate lucrurile sunt conectate între ele. Exact. Și mi se pare la fel de important și conștientizarea lor, știi? Pentru că atunci când te trezești de dimineață și ești super recunoscător pentru relația pe care o ai cu iubita ta, pentru casa frumoasă în care ești, pentru jobul mișto pe care l-ai, automat atragi mai multe lucruri în viața ta pentru că le vezi. Dacă în momentul în care nu le mai vezi și le iei, da, gata, mi se pare că fix atunci ajungi să fii într-o stare din aia în care nu-ți convine nimic și vrei mai mult și tot alergi și nu ajungi nicăieri. Uite, ești de acord că tot ce e în jurul nostru energie. Exact. Tu ești energie, eu sunt energie. Gândește ce energie eman în momentul în care mă trezesc și zic, mama, abia aștept să ajung la job sau la birou să fac treaba pe care o fac și după aia să ies cu iubita să fac ceva versus... Aoleu, altă zi de luni. Nu din nou. Exact. Chestia asta ne afectează. Ne afectează într-un mod direct și oamenii trebuie să înțeleagă lucrurile astea. Sunt niște idei noi poate care vin acum spre noi că suntem energie, că tot ce e în jurul nostru e frecvență, sunt unde, sunt vibrație, niște lucruri care ne se par SF-uri, dar fizica cuantică ne arată că sunt lucruri reale și că de asta ne înconjurăm și trebuie să învățăm să lucrăm cu energiile astea. Exact. Foarte frumos ai spus și așa un gând de final pentru ascultătorii noștri în direcția cumva de a avea mai multă încredere în sine și a își urma visul, pentru că asta e misiunea Elevate Her. Ce ai putea să ne spui? Ești mai mult decât crezi, a venit momentul să ți-o dovedești.
Cristian și citatele. Urmăriți-l pe Instagram și de fapt tu să ne spui unde să te caute ascultătorii, ce se întâmplă și... Puteți să urmăriți contul de Instagram care se numește Cristian Stan, exact așa. Acolo avem o comunitate foarte frumoasă, cum ai spus și tu, care crește în fiecare zi și asta mă bucură pentru că înseamnă că sunt idei unde oamenii se regăsesc. Pagina de Facebook, Cristian Stan, și grupul privat de Facebook, al cărui link îl găsiți la mine în bio. Și dacă te mai întâi să treci pe la Instagram și după aia să... O să lași și la YouTube să vadă lumea. Cu siguranță. Și contul de YouTube și TikTok. Și TikTok, exact, TikTok-ul.